stau cu el în casă permanent, adică dacă el acum e așa, acum e ca de glicemia și poate că e în comă. M-am săturat eu de boala lui, da, pe el. Mai degrabă m-aș da eu pancreasul meu să știu că trăiește el. Nu asta pe gânduri. O scăzut glicemia și plângeam pe somn. Avea 32. O paralizat de mână. Când am încercat să-l îmbrac pe somn, și tot așa mâinile, nu mai puteam deloc să le miști. Plângeam, dărdeam de frig, așa tremuram. Fiind micuț copilul, ea deja intrase în panică. Am învățat-o pe mamă să se orienteze în funcție de valoarele glicemiei. Și descurcă foarte bine. Mă întreabă mereu cum se simte băietul, cum e fata, mai ai alimentație. E mai mult ca un prieten, parcă e așa, face parte din familia noastră. Trimite acum un SMS cu textul copil la 8844 și donează 2 euro în fiecare lună. Ajută-i pe Vlăduș și alți copii ca el să fie susținuți de profesioniști locali și să aibă acces la tratamentele de care au nevoie. Îți mulțumim!